Așa, ok. Bun, am revenit cu episodul 2. Iupi! Și... Data viitoare mai avertizează și tu când e gata episodul. Păi am avertizat. Bă, tu știi că am terminat episodul? Da, dar ai spus după. Păi da, nu știu Dar exact. puteai să pui și tu. 22 de minute filmez. De a ajunge la fani. Deși cred că aveți noi de acolo 2 ciubote. Da, până o să avem noi Fani? să... Bă, tu ai auzit că tu te uitai la I Hate Pink. Bă, nu facem promovări. Dar ăla trebuie să le facă nouă promovări. Stai eu ceva. Ce minezi în jos? Ca să nu minezi în sus. Da, bine că nu minezi tu la dreapta. Păi, deci normal că eu minez mereu doar la stânga. Oaie! Da, eu am 3 luni, eu mai fac și tu rost de lână pe Oh. Do you I need? Așteaptă. Clar. Ai început foarte bun, măcar știai pe unde erai. Nu. Bravo, Eu nici nu știu pe unde e muntele. muntele Atos. Stai că mă duc eu la tine. Nu. Trebuia să... Băi, ce e aici? Creeper. Unde? Măta. Acum ai mai văzut pe unde e creeper-ul? Chiar să vedem. Deci am cules flori. Merge după tine? Hai, ți-ai făcut un prietenaș? Uite! Potter. Deci, cred că îmi găsesc urmele. Am găsit niște... Da, îți găsești urmele, dar și niște creeper. Păi da, și... Help! I need help. Mă urmăresc la 3 creeperi, atât. Și să... Da, la mine numai unul, dar trebuie să-i dau un gură de să-l omor. Să nu spargi mapa, că... Fii atent, Denis, dacă ai distrus mapa cu creeperi, îți dau ban. Uite, am găsit spider. Am găsit Vino, oi. bă. Am găsit oi. Doi spider pe mine. Pe mine e Bă, unul. tu, dar la waypoint-uri, de ce nu spui ăsta? Dead, oi. Da, dead point. De ce nu spui la mapă dead point? Pui și mie. Nu știu. De fraier. Și presimt că... Nu-ți mai găsești iteme. Nu, presimt că o să mă joc un... O să mă joace pe mine pe dești un... Amândoi! Super! Să-mi fac piciorul, gata, băi. Oare s-ar supăra Ne fani? scuzați, fani, dar... E prima seară, trebuie să găsesc itemele. Găsesc și la mine. Îmi pare rău, nu mai rezist. La mine e bine că am ăla, dead point-ul, dar tu treaba ta ce? Da. N-am dead point. Deci trebuie să le găsesc. Cât de greu poate să fie? La mine nu e greu. La La tine. mine eu găsesc crater. La mine? Eu nu găsesc nimic. Creeper. Deci n-ai murit, ha? Nu, era... bă, da, erau doi. Bine că n-ați putut exploda. Nu explodau cum ca o mită mea. Mina, de pus waypoint. Au, bă, schelet. Ce urmă tine, schelet? Nu arăt toată familia. Ce pot? Deci am pus primul waypoint. Adică... Unul, mină. Îl știi pe tipul ăsta, mină? Da, bă, am auzit de el, bă, dar nu credeam că o să-l întâlnesc vreodată, dacă nu trebuie să mă teleportez la tine. Oh, am dat iar timestamp. Lasă că e bun, dar nu te teleporta. Hai, oi. Dăm ceva să omor oi. Spune că ai făcut 2 săbii. Nu, am una. N-am mai am. Fă Battleaxe-uri. Fii atent, creeper. Dă-i în gură. Omoră. Ai, ce lăguită merge. Da. Dă-mi o lână, că știu că ai luat-o pe-a mea. Pentru... Păi am 2 lâni. Da, îți faci un pat pentru mine. Păi da, tu n-ai lâni deja? Nu, că eu ți-am strâns și ție și... Na, oare cine m-a explodat? Păi da, nu ți-ai luat Cine e mai tăpit decât? decât tine? Da.
Nu mă... Uai, am prost. Câte lăni ai? 3, una mai trebuie. Una mai întrebi și mie. Mă, ce am luat? Câte lăni ai? Ce am găsit eu aici? Ce am găsit, am mers să fie. Ce ai găsit? Uite. Din al doilea episod, de seamă. Noi n-avem iron, dar ție-ți pasă că ai găsit niște rubber wood. Bă, e bun, că ai nevoie de el. Bă, ar fi ceva fain de pus în Minecraft. Ce? Și oile îți dea și carne. Da, pe ăla, pe TB. Ui. Și eu știu să fac și serv. Da. Da, mă! Jucăm Take It, gata. Pe TB. Eu am 5 lăni. Eu am 4. Bă, ai ceva lemn? Eu lemn. Cine? Eu lemn. Bine spus. Achievement getting wood. Era să mă arunci o aie jos. Într-o groapă. Am găsit porci. Vreau porcio. Dă-mi porcio. Sper că-mi dai porcio, că dacă nu eu... Bă, fii atent, am omorât un porc și nu mi-a dat nimic. Trebuia să-mi închid microfonul, dar nu eram destul. Da. Nu eram destul de rău. Sau măcar să-mi iau căștile de pe cap, dar na. Bă, la mine se aude așa cu un... Nu. La tine un pic se aude, dar foarte slab. Microfon la 20 de lei, n-am ce spune. Da, și am dat 25. Ăia 5 lei au făcut diferența. Da, să vezi, bă, vorbeam cu un puș pe ăla. Îl știi pe ăla, Bob. Da, Bogdi, lui Bogdi. Și ăla filmează. Gata, e clar hater. I'm hater of Bogdi. Ce dracu. Ce dracu spui? N-am înțeles nimic ce ai zis. Bă, și să vezi, vorbeam cu el, mi-era... lui era ciudă că el n-are microfon, o dă 1.200.000 pe un microfon bun care să nu se aude nimic pe fundal și a meu am dat 25 de lei și se aude foarte bine. Deci dacă nu vorbesc, bă, tu ai un pic, ai ceva textură? Nu. E vede apa diferit. Ia ghiși ce-am găsit. Marble! Eu am găsit porci. Marble. Ai priceput? Da. Așa. Tu știi cât de scumpe sunt recomandările astea la youtuberi? Știu. Uraniu. Da. Deci îl las și pe el o leacă singur și el găsește uraniu. Vino la mine. Uite. Da. Uite aici, uraniu. Bun. Nu spui că am vrut hack. Da, n-ai. Păi, nu-l mai am. Nu-l mai ai, bine spus. Corect, nu-l mai am. Am făcut. L-a avut. E serios. Voia Deci, să mă lase pe mine cu hack. Pe mine? Vai de capul. Numai Diamond-uri găseam din primul episod. să știi că da. Deci, pe el îl cred în stare. Da, trebuie să mă rog de el ca să-mi dea mod pack-ului, ca să n-am hack. Ce bine că nu știi să-l pui la loc. Ba știu. Ce bine că o să ai amnezie. Ce bine că o să te lovesc eu pe tine. Las că după ce te plictisești de filmat, data viitoare o să pun eu ăsta, PvP-ul și vezi după aia. Bă, nu lăsa, bă, aici, acolo, bă, în spate, nu, mă zip-zipuri. Am vrut doar să văd cât de mult îi. Oare cine e cu bucatul? Pepeisme! Pepeisme, gata, e clar.